v-am găsit la revista presei! Haideți să vedem ce s-a întâmplat săptămâna asta prin presă. Un tânăr din București, înarmat cu un pistol brichetă, a avut o tentativă de jaf la o benzinărie. Schimb, el a fost pus pe fugă de către angajații benzinăriei care au apăsat butonul de alarmă. S-a reorientat și două ore mai târziu a jefuit un sediu al Loteriei Române. Să n-a fost prea inspirat. În loc să le ceară bani angajaților, el le-a cerut biletul câștigător de la tragerea de duminică. Cotidianul 7 Plus a lansat o nouă ipoteză. O ipoteză că Hitler ar fi fost homosexual. Da. Dacă stăm să ne gândim un pic, totuși are sens. De ce? Pentru că în jurul lui Hitler, dacă știți, erau toți numai locotenenți înalți, bine făcuți, așa, blonzi, foarte bărbați bine, așa, nu? Dar eu stăteam și mă întrebam oare cum făceau ei ședințele de război. În momentul când se strângeau în sala de conferință și aveau câte o ședință din asta de război, îmi închipui că apărea unul dintre blonzii ăștia înalți, așa, bine făcuți, și spunea: „Herr Hitler, trebuie să atacăm Polonia.” Iar Hitler din spate: „Da, trebuie să o atacăm cu tunuri lungi, cu tunuri groase.” Da, îmi place când sunteți duri. Și vești bune, vești foarte bune pentru iubitorii de natură. În Vrancea a înflorit o plantă carnivoră numită roa cerului. Am două sfaturi pentru voi referitor la asta. În primul rând, un sfat pentru bărbați. Dacă cumva sunteți pe niște câmpii din zonă care au astfel de plante și aveți cumva niște nevoi fiziologice, eu zic să vă abțineți, că nu vreți să renunțați la ce aveți voi mai drag, nu? Ok. Și al doilea sfat, tot pentru bărbați. Dacă cumva o să culegeți flori pentru soțiile sau pentru mamele dumneavoastră, aveți grijă ce flori culegeți, că bănuiesc că nu vreți să rămână fără nas în momentul în care o să le miroasă, nu? Bine, nu se aplică pentru soacre, așa că nu e nicio problemă. Ok. Chiesc că nu avem porojurdui. Să trecem un pic în revistă subiectele de astăzi. Avem în Cancan o inițiativă a Ministerului Educației. Deținuți minori în tabără cu premianți. Deținuți minori în tabără cu premianți. Minorii delicvenți din mai multe centre de reeducare se află pentru 10 zile într-o tabără din județul Alba, alături de elevi foarte buni la învățătură, de elevi premianți. E într-adevăr o inițiativă interesantă, să zicem, în condițiile în care ministerul a avut ideea de a-i ajuta pe delicvenți să învețe ceva de la premianți. Dar mie personal mi-e cam greu de crezut că delicvenții, după eu știu niște acțiuni împreună cu premianții, ar fi zis dintr-o dată: „Domnule, eu nu pot să mai fac chestii de astea, nu pot să mai fur, nu mai pot să fac nimic, eu trebuie să pun mâna pe carte, eu trebuie să pun mâna să învăț și vreau să devin un politician, nu?” Mi-e cam greu de crezut că s-ar fi întâmplat chestia asta. Eu zic că exact contrariu s-a întâmplat la inițiativa asta a Ministerului Educației. Cred că mai mult au fost premianții învățați de către delicvenți. Probabil că au urmat cursuri, eu știu, de palmare, de dată în cap, de alba neagră, chestii de genul ăsta. Că mi se pare mai normal. Și logic ar fi avut, să zicem, și un mod prin care pot să pună în practică lucrurile astea, adică direct din gențile profesoarelor care erau pe lângă ei, pe acolo, nu? Ok. Tot în Cancan avem o știre. Un restaurant, s-a deschis un restaurant de lux în închisoare. În Marea Britanie, un penitenciar de maximă securitate din Marea Britanie a deschis primul local de fițe, unde clienții nu au voie să pătrundă cu obiecte ascuțite. Personalul restaurantului este format din deținuți, unii dintre aceștia fiind chiar condamnați la închisoare pe viață. Ok, mai aflăm de aici că accesul în restaurant se face prin două uși metalice, iar clienții sunt transportați de 5 gardieni printr-un coridor format din 10 garduri de sârmă ghimpată. Ok, deci să înțelegem un pic cum stă treaba. Deci dacă vrei să te duci practic la restaurantul ăsta, ce faci? Hai, mergem la un restaurant, am auzit de ceva nou deschis acum, e ceva foarte tare. Ești întâmpinat de 5 bodyguards, fiecare cu o armă, treci prin coridorul ăsta de,
de sârmă ghimpată și vă dați seama că pe margini sunt ca în filme, cum sunt aia de la pușcărie, așa, aia care bat tot timpul în garduri, așa, și zic I will kill you, I will kill you. Asta probabil știi ca să-ți stimulezi un pic pofta de mâncare, nu știu, ceva de genul ăsta, nu? În momentul în care intri pe ușile alea, te așezi și tu la masă ca om, dau și eu o ciorbă. Dă-mi și mie o ciorbă de lobodă. Bine, întrebarea mea e, ce faci dacă în momentul când ți-a adus ciorba, constați că nu este bună, că este veche, că ceva nu e în regulă cu ea. Ce faci? Te iei la ceartă cu ei? Nu prea ar fi indicat, nu? Dar hai să zicem, dacă zici, păi să vină bucătarul, domnule, să vină bucătarul, ce-i ciorba asta, n-am nevoie ciorba asta, ce-i panorama asta? La care ospătarul normal că ți-ar spune, nu vreți să-l chemați pe bucătar, credeți-mă, nu vreți să-l chemați pe bucătar, e criminal în serie și mânuiește un cuțit, nu trebuie să-l... Da, da. Bun, și ne mai spune tot în acest articol că în incinta restaurantului este interzis accesul cu telefoanele mobile. Eu nu prea găsesc nicio logică pentru chestia asta. Probabil că dacă, eu știu, intri în restaurant, ți arunci telefonul pe masă, ospătarii, majoritatea fiind condamnați pentru furt, o să vorbească toți între ei ceva de genul, ce faci frate, te bagi tu sau ce facem? Îi luăm și lui ăsta telefonul, facem, mai luăm 5 ani, lasă frate, încă 5, ce mai e? Nu e o problemă. Deci, practic, cred că inițiativa asta a fost să nu-i tenteze pe ospătari, să nu se poată concentra la munca lor, că altfel nu prea pot să mi-o explic, nu? Bun, să vedem ce mai avem pe aici. Uite-l și pe Boc. Fericitul Boc face prostii oare în 7+. Lumea cu scaunul la cap crede că... În fine, articolul este despre o vizită a lui Boc, care a făcut un tur, să zicem, al șantierelor din țară. A fost pe centura Ploieștiului și pe centura Ploieștiului le-a transmis constructorilor de șosele că... El va verifica lucrările, conducă mașina personală cu un pahar de apă, în fine, nu e... Dar o știți pe aia cu aviara gripă a lui Boc? Nu. Nu o știți pe aia cu aviara... No. Hai mă frate că a fost la televizor, a fost... Nu o știți? No. Ok. Ce se întâmplă? Acum vreo 2 sau 3 săptămâni, ceva de genul ăsta, Boc primește o vizită de la niște oficiali de la UE. Și, bineînțeles, cu mezampleuri de-astea, au venit acolo, yes, hi, how are you, nice to meet you, nu știu ce, chestii de-astea, ok, și vin și se așează, intră în sala de conferință. Deci chestia asta am văzut-o pe YouTube, dar am văzut-o și pe site-ul guvernului, deci e incredibil, băieții ăștia au filmat-o și au postat-o pe site. Și se așează ăștia la masă, la sala de conferință și normal că purtau o discuție înainte să înceapă dialogul cu adevărat important. Și stând el la masă, unul dintre ei era venit din Statele Unite și Boc îi spune It's bad in the United States with the aviara gripa. Cum aviara gripa? Ești bun! Cum bird flu, frate! Bird flu! Cum aviara gripa? Tip, fază la care tipul care era interlocutorul lui îi spune Yes, it's healthy, it's healthy. Deci... Omul n-a înțeles nimic, mâncați și s-a uitat la el, îți dai seama, deci n-a înțeles absolut o boabă din ce a zis Boc. Dar oricum, se pare că noi nu avem șansa să scăpăm de politicienii ăștia care au ticul ăsta de a vorbi un romliș, așa, o engleză română, ceva de genul ăsta. Exemple sunt denumărate. Vreau să zic un cuvânt care începe cu C și să termină cu U, dar în fine, nu-i frumos. Bun, exemple sunt denumărate din punctul ăsta de vedere, dar campionul antitră, campionul absolut, este Iliescu cu The Dax comes from the tracks. Nu? Bun. Eu vă mulțumesc mult de tot că ați fost alături de mine în seara asta, că m-ați suportat, da, cum mă bălătărește la televizor. Vă mulțumesc și dumneavoastră celor de acasă, mulțumesc și publicului de aici și vă urez o seară plăcută în continuare!